Bună ziua și bun găsit la știri! Iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Librăria de criză, un succes la Onești. Start recrutărilor la Tor Onești. Dofteana, asfaltări în ritm susținut. Polițiștii au venit cu bicicleta beată în centrul Bacăului. Pentru a conștientiza pericolele la care se expun bicicliștii atunci când se urcă în șa după ce au consumat alcool, polițiștii băcăuani, cu sprijinul colegilor din Cluj, au organizat un eveniment inedit care a avut ca principal protagonist bicicleta beată. Tu tragi stânga, ea face dreapta. Polițiștii băcăuani au organizat într-un mod cu totul inedit o acțiune de prevenire a accidentelor rutiere în care sunt implicați bicicliștii băuți. Este vorba de o bicicletă cu un mecanism modificat aproape imposibil de stăpânit, pentru că orice manevră spre dreapta sau spre stânga duce vehiculul în sensul opus în care este manevrată. Polițiștii au tras un semnal de alarmă cu privire la ceea ce înseamnă să te urci în stare de ebrietate pe o bicicletă. Bicicleta beată s-a bucurat de interes din partea băcăuanilor aflați în zona centrală, fiind surprinși de provocarea polițiștilor. La început, poate unii au fost mai timizi, unii curioși, tineri și adulți, cu toții au vrut să încerce bicicleta. Unii participanți au vrut să parcurgă măcar câțiva metri fără a pierde controlul. Cum era de așteptat, nimeni nu a reușit să stăpânească bicicleta beată. Mesajul polițiștilor a fost însă foarte clar: nu vă urcați băuți pe biciclete! Proiectul Librăria de Criză revine la Onești. De-a lungul timpului, acest proiect s-a bucurat de un real succes atât în rândul celor mici, cât și în rândul celor mari. Da, este o inițiativă extraordinară, ea are deja o tradiție la Onești. Cred că e un lucru, eu nu mai știu prin țară să fie așa o inițiativă ca aceasta, pentru că aici cărțile sunt dăruite, nu se cer bani și de asta cei de la Biblioteca că merită toată aprecierea. Se dă practic o nouă viață acestor cărți care au fost, știu, colecționate, citite de către și apoi donate, și iată, se dă o nouă viață. E un lucru extraordinar și felicit încă o dată pe cei de la bibliotecă pentru așa o inițiativă grozavă. Nu ajung într-un anticariat să adune praful, ci vor ajunge în bibliotecile unora care încă mai sunt pasionați de răsfoit hârtia cărții și nu mai internetul, citit online, da. Vă regăsesc la multe activități, fie ele că sunt aici la Biblioteca Oneșteană, fie la Muzeul Iulian Antonescu? Da, așa este. Îmi place să activez, să spunem, în domeniul ăsta al cultural, poate, nu știu. În sfârșit, sunt poate că un om cu pasiuni și atunci nu pot lipsi la astfel de inițiative. Pasiunea are nevoie întotdeauna și de carte, nu numai de, eu știu, o dragoste dusă dincolo de normal pentru anumite lucruri sau pentru anumite faceri sau, știu eu, da. Și o ultimă întrebare așa pe final, ce ați găsit așa grozav și ce credeți că trebuie neapărat de luat acasă, dumneavoastră? Eu sunt inginer chimist la bază și, deși contrar mersului din ziua de astăzi, încă sunt pasionat de chimie. Am găsit un manual al inginerului chimist, am găsit o carte de fenomene de transfer pe care nu o aveam în colecție. De specialitate, dar ce să fac, sunt pătimaș, am iubit chimia întotdeauna și o iubesc în continuare. Și am mai găsit și niște cărți de călătorii, pentru că iubesc și călătoriile. Am mai găsit și o carte de cusături moldovenești care sunt extraordinare și din care mă inspir pentru crucile care au fost expuse și aici la bibliotecă anul trecut. Un mesaj pentru o ultimă întrebare, dar iată tot o ultimă solicitare. Un mesaj pentru cei de la Biblioteca din Onești care organizează astfel de evenimente. Da, îi felicit din tot sufletul. Sper ca proiectul cu renovarea bibliotecii să demareze cât mai curând și să avem parte de o bibliotecă, așa cum spunea domnul director, de o bibliotecă digitalizată și modernă, și îi felicit încă o dată pentru multitudine
multitudinea de inițiative culturale pe care le au, așa cum îi stă bine unei biblioteci în general. Ți-ai găsit vreo cărticică? Da. Ce anume ți-ai găsit? E secret. Am înțeles. Dar ți se pare că ești ok cu inițiativa asta să vii să-ți iei cărți de aici? Da. E bună? Unele dintre ele mi se par. Poftim? Unele dintre ele mi se par. Ți se par bune cărțile, da. Am înțeles. Tu în ce clasă ești? Pregătitoarea. Am înțeles. Și tu obișnuiești să citești sau își citește mami? Cum e cu cititul? Eu citesc decât în liniște, așa tot. Am înțeles. Păi atunci spor la citit. Mulțumesc. Văd că sunteți în fugă, v-a tras copilul spre cărți. Da, mai mult el. Am înțeles. Ce părere aveți despre inițiativa aceasta? De a lăsa cărțile aici la liber, cine este interesat să și le ia? Mi se pare o inițiativă bună. Da? Pot primi cărțile o nouă viață? Da. În mâinile celor care le citesc? Care le doresc. Obișnuiți să mai citiți? Mai aveți timp? Copilului, seara. Bine, specifice vârste. Voi citiți? Da, sigur că citim. Și tu citești? Da, normal. Am înțeles. Și vă plac cărțile? Da, ne plac foarte mult. Ne ajută foarte mult să ne dezvoltăm vocabularul. Am înțeles. Și ce fel de cărți citiți voi? De obicei, eu citesc cărți science fiction. Mie îmi plac foarte mult cărțile clasice. Am înțeles. Și ce părere aveți despre inițiativa aceasta de a lăsa cărții aici și cine vrea să citească poate să o ia acasă? Mi se pare o inițiativă bună pentru că încurajează cititul. Ție? La fel, mi se pare o inițiativă bună pentru că oamenii uneori nu cumpără cărți deoarece costă mulți bani, dar aici sunt gratis, practic, și vin mai mulți oameni să le ia. Și primește cartea o nouă viață alături de noul cititor? Da, sigur că da. Da. Am înțeles. Un mesaj dacă e pentru cei care au organizat această librărie de criză, se numește inițiativa. Păi, le mulțumim că au făcut ceva așa de frumos ca să îndrume oamenii să citească. Da, la fel și eu le mulțumesc foarte mult pentru că au încurajat educația. De altfel, elevii de școală vin cu drag la acest eveniment, cât și adulții care sunt în trecere. Tot mai mulți își îndreaptă pașii către protopopiatul Onești în căutarea unui prânz cald. Este vorba de prânzul ștefanian. Inițiativa preotului Ioan Bârgăoanu, protoiereu de Onești, a ajuns să fie singura masă caldă, singura rază de speranță în tumultul vieții cotidiene. Ce avem astăzi la meniu, doamnă? Supă cremă de legume și fasole prăjită cu ardei copți sau cu castraveți. Ah, și cum a mers astăzi? Au fost oameni? Da. Aproape 100 până acum. Și e bine sau sunt mai mulți decât de obicei? Deci sunt perioade. Când mai mulți, când mai puțin, depinde cum. Dar sunt suficienți de mulți. Sunt tineri sau vârstnici? Și tineri și vârstnici. A crescut numărul în comparație cu perioada similară a anului trecut? V-am spus, când crește, când scade, depinde de zile. Oricum, din de ce... perioadă. Și de perioadă. Din ce în ce mai mulți probabil vin aici. Da, și când este frig, și mai mulți. Da? Da. Păi vă dați seama, le frig, le dăm un ceai, mâncare caldă, aici mănâncă pe bancă. Da. Sunt oameni necăjiți în Onești? Foarte necăjiți. Deci vorbesc la modul cel mai serios. Foarte necăjiți. Oameni fără pensie sau cum? Nu știm chiar situația lor materială așa cum este, dar oricum când vezi omul că vine și dai o porție de mâncare, se așează pe bancă sau pe scări și mănâncă, înseamnă că este necăjit și e foame. Până la ce oră e deschis aici? Ați început la orele 13:30 și zice intervalul 14, dar stați cum de multe ori și peste. Noi facem schimbul 1, schimbul 2. Și dacă s-ar putea să le dăm mâncare și la 10 și dimineața la prima oră ar fi foarte bine. Nu ne putem încadra. Mai aveți timp să pregătiți așa printre picături dacă vin așa mult? Da. Pregătim. Cu toată dragostea. De fapt, prânzul ștefanian și masa bucuriei sunt două proiecte cu tradiție deja la Onești și nu odată oamenii, cu mai mare sau cu mai mică dare de mână, își arată susținerea fiecare după putere.
De câteva zile, Atoronești a dat startul recrutărilor. În ce licee au fost și cum au reacționat tinerii, aflăm în minutele următoare de la Sebastian Grumăzescu, responsabil recrutări. Atoron a început să facă recrutări. De când ați demarat această acțiune? Am început înainte cu o săptămână organizarea pentru recrutări și am început să dăm drumul săptămâna aceasta, pe data de 18 până pe data de 21. În ce licee ați fost și cum au reacționat tinerii? Am început prin școlile generale, axându-ne pe clasele 8, 9, 10 și 11, iar prin licee le-am avut ca targete pe pe Cantemir, Moisil și Fericitul Ieremia. Deci, practic, liceele cele mai importante din Onești l-ați bătut la porți, ca să zicem așa. Da, da, da. Cum au reacționat tinerii? Au fost o parte foarte încântați, o parte care abia acum au descoperit voluntariatul, ceea ce noi ne propunem, să descoperim cât mai multor tineri ceea ce înseamnă ideea de voluntariat. Am înțeles că se va face și o comisie, iar în cadrul sediului Protopopiatului, nu? Și va fi o evaluare sau ce va fi exact? Nu va fi propriu-zis o evaluare, pe data de 27 va fi recrutarea propriu-zisă, în care cei care sunt doritori îi așteptăm la Protopopiatul Onești, cum am zis, pe data de 27 la ora 14:30, iar acolo vom demara activitatea de recrutare care va avea loc pe mai multe secțiuni sau ce? Da, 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 le vom explica mai mult ceea ce facem noi, activitatea. Ce presupune activitatea de voluntariat în cadrul atorului, nu? Da, cam cu ce ne ocupăm noi, ce activități facem, ce scopuri avem. Am înțeles. Și ultima întrebare, sunt mai multe fete la ator sau mai mulți băieți? Nu ținem cont de treaba asta, dar mai multe fete, da. Deci o invitație pentru față de cei care ne urmăresc acum, să vină pe 27 octombrie la ora 14, o spui tu. Da, vă așteptăm pe data de 27 la Protopopiatul Onești, la ora 14:30. Cei care vreți să vă înscrieți, ne găsiți pe Facebook Atoronești, pe Instagram Atoronești, unde veți găsi evenimentul cu linkul de la formularul pe care îl completați și vă așteptăm cu brațele deschise. Vremea caldă de toamnă permite asfaltatorilor să-și continue lucrările. La această oră în comuna Dofteana, mai precis în satul Larga, pe strada Luncii, se lucrează într-un ritm susținut. Mulți dintre cei care locuiesc pe această stradă nici nu sperau să aibă asfalt. Doamna, a fost până acum asfalt aici? Nu, nu a fost. Nu a fost și a fost greu. A fost greu, călcau copiii, se murdăreau. Am înțeles. Era nevoie? Era nevoie și avem un primar din nota 10. Sunteți mulțumită de dumnealui? Super mulțumită. De ce? Deci ce-a făcut primarul ăsta în câțiva ani, n-a făcut alții în zeci de ani. Vă gândeați vreodată că strada Luncii pe care locuiți dumneavoastră aici va fi asfaltată? Niciodată. De ce? Niciodată, pentru că era drum de țară, suntem la țară, niciodată n-am crezut că va fi asfaltat. Da. Niciodată. Accesul e mai ușor în curtea? Da, da, da. Dacă ar fi să-i transmiteți domnului primar un mesaj, ce i-ați transmite? Să ne trăiască mulți ani și să fie în continuare mulți ani cu noi, că e cel mai bun primar. Ce ar mai trebui să fac, în opinia dumneavoastră? Eu cred că ce a fost cel mai necesar deja ai făcut. Gaze, dacă ne-ar mai băga, ar fi suficient. Ce părere aveți că se asfaltează strada Luncii pe care locuiți? Păi avem un primar, în primul rând, foarte gospodar și ne-a făcut multe, atât în comună cât și în toate satele din comună, e foarte apreciat de lume. Mă gândeați vreodată că o să fie asfaltată strada? Nu. De ce? Niciodată. N-am avut primar așa niciodată și se implice în multe ce-a făcut el. Am înțeles. Vă e mai comod acum cu intratul, mersul pe uliță, nu se mai murdăresc copiii? E foarte bine asta, că nu... Nu? Nu mai e noroi? Da, nu mai e noroi, copiii merg, nu ne mai murdărim pe ei, nu mai e glos, nu mai e... Am înțeles. Noroi. Dacă ar fi să transmiteți domnului primar în opinia noastră, ce ar trebui să mai facă? Și n-am făcut, poate, sau... Sunteți mulți? Cam... Cred că cam le-au apropiat. Mai știi, mai are de făcut. Dânsul știi cât e mare. Comuna e mare? Dar totuși mai are de făcut multe. Da? Da, da. Dumneavoastră sunteți mulțumit de dumnealui? Foarte mult. Da? Foarte, foarte, foarte mult. Primar că ăsta nu a avut Dofteana. Nu? Nu. Niciodată? Niciodată. Păi atunci cred că sănătate, nu? Ar trebui să-i transmitem. Multă sănătate să-i dea Dumnezeu și să o țină în continuare tot așa.
De unde sunt banii pentru toate aceste lucrări și ce mai are în plan primarul comunei Dofteana Ioan Bujor, aflăm chiar în minutele următoare. Domnule primar, suntem pe strada Luncii, se lucrează la foc automat, se toarnă asfaltul, a fost pregătit deja drumul, lucrările sunt avansate. Da, deci această lucrare este începută aproximativ cam pe data de 15 septembrie 2022, pe strada Luncii, unde ne aflăm noi acum, și pe strada Bisericii în partea cealaltă. S-a turnat primul strat de asfalt, dar bineînțeles s-a profilat drumul, s-a turnat primul strat de asfalt, apoi s-a montat regola prin prefabricate, regola de colectare a apelor pluviale și astăzi se va încheia lucrarea cu al doilea strat de asfalt, care se numește și stratul de uzură. După aia mai sunt acostamentele, eu sper cel târziu la data de 1 noiembrie, dar nu durează, vom ieși cu lucrarea și vom face și recepție la terminarea lucrărilor, inclusiv vom face și marcajul rutier pietonal. Practic, acest proiect, care ar fi lungimea drumului? Pentru că pare așa mic, dar e necesar. Da, deci este necesar, dar haideți să vă explic de la început și să luăm în calcul următorul aspect. Cândva înaintașii noștri, era doar o cărare pe aici, apoi s-au modernizat, s-au luat atelajii agricole, cu calul, cu căruțele și așa mai departe, iar aici nu putea pătrunde nimeni niciodată cu o mașină de pompieri sau cu o salvare. În aceste condiții, atât pe strada Bisericii, cât și pe strada Luncii, dacă observați dumneavoastră, am dat foarte multe garduri și aici unde ne aflăm, toată partea care o vedeți aici, am dat gardurile jos, motiv pentru care am dat și din porțile cetățenilor. Și cu această ocazie și cu acest prilej vreau să le mulțumesc tuturor pentru înțelegerea de care au dat dovadă. Ca să-i dai gardul sau să-i scoți porțile omului unde au fost fixate nu este chiar atât de simplu sau așa de ușor. Le mulțumesc pentru înțelegere, am ajutat și noi cu angajații contractuali ai primăriei și uitați că la ora actuală circulă finisorul care stă la baza punerii manoperi asfaltului, circulă și mașini de 50 de tone încărcate cu asfalt și poate să intre și o mașină de pompieri sau salvare în orice condiții și oricând. Lungimea acestui drum, că e un proiect mai amplu de asfaltare. Deci, e de un kilometru și jumătate, atât Luncii cât și strada Bisericii, care el a făcut același proiect, Luncii și Bisericii. Da? Și este de un kilometru și jumătate. Sumele de bani sunt de la bugetul local în totalitate, din excedentul bugetar a anului 2021. Cum face omul economie. Gospodar, am făcut economii în anul 2021 de niște sume de bani, i-am ținut, am trecut cu ei în excedent și în conformitate cu legea, i-am folosit numai în secțiunea de dezvoltare. Deci am investit în continuare. Felicitări pentru proiect și când credeți că va fi gata, că deja, nu știu, zilele următoare se va circula la liber? Da, circulația va fi închisă până vineri dimineața, când vom da drumul la autovehicule rutiere de mic tonaj, iar de vineri dimineața vom da drumul căci nu afectează mai mult decât căruțele, cai, cu hacurile de la picioare și așa mai departe. Dar și ăștia trebuie să circule, întrucât suntem în campanie la ora actuală, agricolă, și oamenii au terenuri agricole imediat în vecinătate și trebuie să le dau drumul și dumnealor vineri, sâmbătă, să-și facă și ei treburile pe care au gospodărești. Apoi se va circula în bună regulă, aș putea să vă spun și repet spunând faptul că omul sfințește locul. Eu sunt băștinaș al satului Larga, născut, crescut, școala primară am învățat-o aici în Larga, dar ceea ce am făcut pentru Larga am făcut în toate celelalte 7 sate. Vineri 14 octombrie de la ora 11.30 în Căminul Cultural din Comuna Mănăstirea Cașin a avut loc un eveniment dedicat centenarului încoronării regelui Ferdinand și a reginei Maria. Evenimentul a fost organizat de Școala Gimnazială Regina Maria din Mănăstirea Cașin, cu sprijinul primăriei Mănăstirea Cașin, alături de care au venit Biserica Mănăstirea Cașin, dar și Asociația Cultul Eroilor sub filiala Mănăstirea Cașin. Prezent la eveniment a răspuns și deputatul Mircea Fechet, președintele PNL Bacău, dar și subprefecții județului Bacău, este vorba de Narcis Șitaru și Gabriel Stănică Lupu. Aș vrea să menționez că 15 octombrie 22 n-ar fi chiar nu invitat de ani, mânt în vedere că se respecta calendarul de ferite. Așa, am venit să vă prezint cartea încoronării originală, care a fost ținută
înfrățimul de comunist, în tot Ebran, sub codelele de atas. Un exemplar de acest gen se mai găsește în activele statului de la Alba Iza. Eu am primit-o și în format electronic, domnul Vince poate să o deruleze ca să o și vedeți. Bunicul meu atunci în calitate de primar a participat la aceste sărbători prezente cu ocazia încoronării, alături de 1000 de primari. În anul următor, în 1923, la comanda Casei Regale, la tipografia Casei Regale Carmen Silva, s-a tipărit această carte și a fost înmânată tuturor participanților la Alba Iulia. Din păcate, nu știu câte exemplare se mai găsesc în România, de ce gen. Asta. Totodată, având în vedere donația făcută de doamna Mimița Pătrățeanu, doresc să-i mulțumesc. Da, de exemplu. Așa. Aș vrea să menționez că strana regală, oferită în cinstea vizitei reginei Maria în 10 aprilie 1920, a fost donată de bunicul meu primar pe atunci, și care se află în Biserica din Mănăstirea Tasin, o piesă de mare rezistență pentru România. Vă spuneți tuturor, n-aș vrea să vă mai rețin ca să vă putea să vă țin o jumătate de zi, la câte am discutat. De pe 7 noiembrie se va deschide în Bacău, pe strada Mioriței, numărul 70, Monami After School. Alina Claudia Pașcu, fondatoarea After School-ului, a trecut de la meseria de dascăl la cea de antreprenor pentru educație. Inițiatorii proiectului și-au propus ca acest After School să fie mai mult decât un loc unde se fac temele după școală, să fie un loc în care copiii să poată evolua armonios. Mama a 3 copii și cu experiență ca și cadru didactic știe că pe lângă hrană, odihnă și socializare, un copil are nevoie de afecțiune. Activitățile extracurriculare îi pot ajuta să se descopere, să îndrăgească orele, dar și să-i ajute la dezvoltarea personală. Copiii învață prin joacă, prin experimentare, prin activități diverse, nu prin învățare mecanică. Fiind mama, a realizat cât este de greu când nu știi cu cine să-ți lași copilul atunci când ești la serviciu, iar puținul timp petrecut alături este dedicat exclusiv temelor. Copiii la Monami sunt preluați de la școală sau chiar aduși la Monami. Până la orele 13 este program de odihnă, relaxare, recreere, unde spre deosebire de after school-urile au fost gândite zone de relaxare colective și individuale cu acces la jocuri și acces la tehnologie. La orele 13 se servește masa, după care aceștia își încep temele. Bineînțeles, după teme au nevoie de timp de joacă, relaxare și activități de socializare. În perioada vacanțelor, Monami organizează excursii, jocuri în aer liber, tabere, activități distractive. Poate fi locul ideal să-ți sărbătorești ziua de naștere sau pentru alte petreceri. Locurile sunt limitate pentru a putea oferi servicii de calitate. Mai multe detalii găsiți pe www.monamiafterschool.ro, pe Facebook Monami After School sau la numărul de telefon 0755 64 2504. Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo. Joi 20 octombrie cerul va fi parțial înnorat, mercurul în termometre urcă până la valori de 13 grade Celsius, în timp ce minima pe timpul nopții coboară sub 0, ajungând până la minus 2, minus 1 grad Celsius. Vineri 21 octombrie cerul va fi senin, maxima zilei ajunge până la valori de 14 grade Celsius, în timp ce minima pe timpul nopții coboară până la valori de 1, 2, chiar până la 3 grade Celsius.
acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kid.